Iasmina, o fetiță nevăzătoare din Reșița, are acum o șansă să vadă. Și asta numai datorită vouă, telespectatorii Antenei 1. După ce ați văzut povestea ei la Observator, ați pus mână de la mână și ați reușit să strângeți 12.000 de euro, banii de care fetița avea nevoie pentru a fi operată în Germania. Fragment, virgulă, după... Ionel Teodoreanu. Așa citea Iasmina acum 6 luni. Acum se pregătește de călătoria care îi va schimba viața. Așa, ne băgăm aici, care să mai luăm. Fiecare să fie la locușorul lui, ca după aia să nu ne cadă sau să nu ne găsim. Iasmina și-a făcut bagajele și este nerăbdătoare să ajungă în Germania, să-și recapete vederea. Nu a plecat însă fără să și-a rămas bun de la prietenul ei de suflet. Acum să rămân singur viața mea. Tati o să te hrănească. Până acum mami doar te-o simțit. Dacă mă întorc, poate să te vadă mami. Fetița a orbit după ce, la doar câteva zile de la naștere, a fost expusă la radiații ultraviolete în incubatorul din spital. Ce dorești tu, Iasmina? Cel mai mult îmi doresc să mă fac sănătoasă, să-mi văd și eu părinții mei. Medicii au zis că șanse sunt pentru Iasmina să mai facem o intervenție. Mergem cu Dumnezeu înainte și... așteptăm o minune. Oameni cu suflet au pus mână de la mână pentru ca Iasmina să-și poată recăpăta vederea. După ce au văzut pe Antena 1, imediat au sărit oameni deci chiar din Portugalia și ne-au ajutat. Ne ajutau oameni chiar de la noi din Reșița, oameni din Timișoara, din București, din Oradea. Aș vrea să le mulțumesc din suflet oamenilor care m-au ajutat să-mi realizez acest vis măresc de a mă duce la operație și sperăm să fie cu totul bine, să ne întâlnim și să-i văd.